Uite pe acolo. O vezi? Așa. Stai așa ca să o iau eu să nu se sperie. Mai bine dădeam cu blic să nu se vede bine. Uite, se vede acum. Ține-te cu mâna asta. Se vede? Se vede fata? Ia. Se vede așa. Ce? Uite. Așa, mă, tati. Să bag eu mâna aici. Hai frumos. Hai frumos al tati. Ia așa și pe mine ca să vadă tati. Ce? Uite, dă și la mine aici, să mă filmez și eu. Așa. Acum vine iar aici. Acum puișorii. Ia. Tu că e umbră și nu prea se... Unde și pisare. Dă-mi pus în siringă asta. Uite-o așa. Gata.